Totul a început cu făurirea marilor inele. 3 au fost date elfilor, nemuritori, cei mai înțelepți și mai frumoși dintre toate ființele. 7 pentru stăpânii pitici, mineri foarte pricepuți. Și 9 inele au fost dăruite rasei oamenilor, care mai presus de orice doresc puterea. Căci în aceste inele era legată puterea și voința de a guverna fiecare rasă. Dar cu toții au fost înșelați, căci un alt inel a fost făcut. În adâncul ținutului Mordor, în focurile muntelui Dum, lordul întunecat Sauron a făurit în secret un inel suprem. Iar în acest inel și-a turnat cruzimea, răutatea și voința de a domina toată lumea. Un inel care să le stăpânească pe toate. Unul câte unul, pământurile libere ale Middle-earth-ului au căzut sub puterea inelului. Dar au existat câțiva care au rezistat. O ultimă alianță de oameni și elfi au mășăluit împotriva armatelor din Mordor și chiar pe versanții muntelui Dum au luptat pentru libertatea Middle-earth-ului. Victoria era aproape, dar puterea inelului nu putea fi anulată. În acest moment, când toate speranțele se stinseseră, Isildur, fiul regelui, a luat sabia tatălui său. Sauron, dușmanul popoarelor libere din pământul de mijloc, a fost învins. Inelul a trecut în mâinile lui Isildur, care a avut această unică șansă de a distruge răul pentru totdeauna. Dar inimile oamenilor sunt ușor de corupt, iar inelul puterii are o voință proprie. L-a trădat pe Isildur până la moarte. Și timp de 2500 de ani, inelul a dispărut, până când a venit șansa unui alt purtător. A ajuns la creatura Gollum, care l-a dus în adâncul tunelurilor din Misty Mountains și acolo l-a consumat. Inelul i-a dat lui Gollum o viață lungă și nefirească. Timp de 500 de ani, i-a otrăvit mintea, iar în întunericul peșterii lui Gollum a așteptat. Întunericul s-a strecurat înapoi în pădurile lumii, zvonurile despre o umbră în est, șoapte despre o frică fără nume, iar inelul puterii a simțit că i-a sosit vremea. L-a abandonat pe Gollum, dar apoi s-a întâmplat ceva ce inelul nu intenționa. A fost luat de cea mai puțin probabilă creatură imaginabilă, un hobbit, Bilbo Baggins din Comitat. În comitatul liniștit al hobiților, ani mai târziu, vrăjitorul Gandalf a venit să sărbătorească cea de-a 111 aniversare a lui Bilbo. În mijlocul unui discurs însă, Bilbo își pune inelul, care îl face invizibil spre surprinderea tuturor, și fuge la casa sa pentru a-și împacheta lucrurile și a părăsi comitatul. Totuși, Gandalf îl întâmpină pe Bilbo în casa sa și îi spune că trebuie să renunțe la inel, deoarece acesta capătă o putere de nestăpânit asupra lui. Deși stătea în cumpănă, în cele din urmă Bilbo este de acord să îl încredințeze nepotului său Frodo. O străfulgerare a Mordorului ne dezvăluie călăreții cu glugă numiți Nazgul, spiritele inelului care ies pe porțile din Minas Morgul pentru a captura inelul și a ucide pe oricine îl poartă. Scena se mută la Gandalf, care se grăbește spre Minas Tirith, la o bibliotecă pentru a răsfoi pergamente vechi cu detalii despre purtătorii inelului unde se află un secret. În timp ce Nazgulii încep să se apropie de casa lui Bilbo, Gandalf se întoarce la Frodo și aruncă inelul în vatră pentru a descoperi că pe suprafața inelului apar litere misterioase scrise într-o limbă folosită în Mordor. Abia atunci Gandalf își dă seama că acest inel este de fapt inelul creat de însuși Sauron, explicându-lui lui Frodo că inelul și Sauron sunt una singură și că acesta tânjește de mult timp să-l găsească. Gandalf a aflat că Sauron l-a răpit pe Gollum și l-a torturat până a dezvăluit că Bilbo din comitat are inelul, așa că acesta trebuie să părăsească comitatul sau îi va pune în pericol pe toți hobiții. Gandalf dezvăluie că el însuși nu poate ține inelul în siguranță, deoarece, în calitate de vrăjitor, va exercita prea multă putere
așa că Frodo trebuie să-l ia și să fugă din comitat spre orașul Bree, dar este avertizat că dacă va pune inelul, va atrage călăreții lui Sauron asupra lui. Lui Frodo îi se mai alătură Sam, care a tras cu urechea la toată discuția și care este acum recrutat ca și companion pentru această călătorie. Între timp, Gandalf s-a adresat unui alt vrăjitor, Saruman. Aici acesta își dorește să folosească un palantir, adică o bilă de cristal indestructibilă, care îi permite utilizatorului său să vadă locuri îndepărtate sau evenimente din trecut. Saruman deja știe despre inel și despre încercările lui Sauron de a recâștiga puterea, declarând că Mordor nu poate fi învins și ar fi mai bine dacă cei doi vrăjitori s-ar alătura lui Sauron. Auzind coruperea din vocea lui Saruman, Gandalf protestează, dar Saruman îl învinge și îl închide pe Gandalf în vârful turnului uriaș al lui Saruman din Isengard, numit Orthanc. Totuși, un fluture îl trezește pe Gandalf, prin care transmite un mesaj, iar un vultur uriaș vine și îl salvează. În tot acest timp, Sam și Frodo părăsesc casa lui Bilbo și în foarte scurt timp se aventurează mai departe de comitat ca niciodată. Pe drum, Merry și Pippin, doi hobiți neastâmpărați care fug de un fermier de la care au furat, îi întâlnesc pe Sam și Bilbo și se alătură grupului lor. Hobiții ajung în orașul Bree și intră în hanul cunoscut sub numele de Prancing Pony, unde ar trebui să-l întâlnească pe Gandalf. Dar vrăjitorul nu este acolo. La un moment dat, Frodo alunecă, iar inelul cade fix pe degetul lui, dezvăluind nazgulilor locația acestora. În acel han era un pădurar pe nume Strider, care îi ascunde pe hobiți la sosirea nazgulilor. Acesta le explică faptul că acești 9 călăreți ai întunericului au fost în trecut regi umani care aveau cele 9 inele, iar acum vânează inelul lui Sauron pentru a reveni la viață. Înapoi în Isengard, Saruman primește ordinul de a construi o armată terifiantă cu intenția de a purta războaie în Middle-earth. Strider și hobiții se îndreaptă spre Rivendell, casa elfilor. Ei se opresc pe un deal numit Weathertop, unde Strider le înmânează hobiților arme și le sugerează să-și facă tabără pentru noapte. Dar hobiții aprind în mod nesăbuit un foc în tabără, iar spiritele inelului îi găsesc. Unul din nazguli îl înjunghe pe Frodo, dar Strider se luptă cu ei și îi salvează viața. Arwen, o prințesă elf, găsește grupul hobiților și se grăbește să-l ducă pe Frodo spre Rivendell pentru a-l vindeca. Când Frodo se trezește, îl întâlnește pe Gandalf și pe Bilbo, care îmbătrânise semnificativ, nemai având puterea inelului. Acesta tocmai ce terminase cartea aventurilor sale, povestea unui hobbit. Elrond, regele elfilor și tatăl lui Arwen, îi spune lui Gandalf că inelul nu poate rămâne în Rivendell, ci trebuie să meargă mai departe. Pesimist cu privire la viitorul Middle-earth-ului, Elrond susține că vremea elfilor s-a terminat, dwarfii fiind prea egoiști pentru a ajuta, iar oamenii sunt slabi. Inelul supraviețuiește din cauza slăbiciunii lui Isildur. În plus, linia regilor umani este întreruptă, deși moștenitorul din Gondor, care a ales exilul, îi poate reuni. La scurt timp după această declarație, aflăm că adevăratul nume al lui Strider este Aragorn și că el este moștenitorul Gondorului. Aflăm de asemenea că Aragorn și Arwen sunt îndrăgostiți de mulți ani, dar cu toate acestea, această iubire cere ca Arwen să-și sacrifice nemurirea, unul dintre principalele atribute ale elfilor. Elrond convoacă o întâlnire și anunță că rasele trebuie să se unească pentru a învinge Mordor. Frodo prezintă inelul, iar Elrond insistă că acesta trebuie să fie distrus în focurile muntelui Dum, unde a fost făurit. Există unele neînțelegeri cu privire la cine va întreprinde această sarcină dificilă, iar în cele din urmă Frodo se oferă voluntar să ducă inelul pe muntele Dum, unde este însoțit de prietenii săi hobiți, de Gandalf și Aragorn, moștenitorul de drept al tronului din Gondor. Cu ei călătoresc de asemenea elful Legolas, piticul Gimli și Boromir, fiul domnitorului din Gondor, care a condus regatul în absența regelui de drept. Împreună, ei formează Frăția Inelului. Frăția pornește la drum și încearcă să treacă peste munții nebuloși prin trecătoarea de munte Caradhras. Saruman creează o furtună uriașă, declanșând avalanșe și ninsori abundente, care aproape că nimicește Frăția. La insistențele lui Gimli, aceștia decid să caute siguranță și să călătorească pe sub munte prin minele Moria.
Înăuntru se întâlnesc cu gobini și cu un trol de peșteră, în camera lui Mazarbul, iar la podul din Khazad-dûm întâlnesc un Balrog, un demon antic al focului și al umbrei. Gandalf îl înfruntă pe Balrog pe pod și reușește să-l arunce în prăpastie, dar monstrul în cădere îl prinde căzând amândoi în prăpastia adâncă. Grupul scapă din mine și fuge în tărâmul elfilor din Lothlorien, unde sunt adăpostiți de conducătorii acestuia, Galadriel și soțul ei Celeborn. În acea noapte Frodo o întâlnește pe Galadriel, care îi spune că destinul său este să se ocupe de inel și în cele din urmă să-l distrugă. Înainte de a pleca, Galadriel îi oferă lui Frodo un dar de despărțire, lumina lui Erendil, care îi va lumina calea atunci când toate celelalte lumini se vor stinge. Luând calea dreaptă spre Mordor, ei călătoresc pe râul Anduin spre Parth-Galen. Între timp, Saruman a trimis Uruk-hai, niște creaturi neobișnuit de mari și puternice, a căror singură misiune este să distrugă grupul lui Frodo cu instrucțiuni de a-i ucide pe toți, în afară de hobiți. După ce acostează pe uscat, Frodo se îndepărtează de grup, dar este urmărit de Boromir, care își dorește inelul cu orice preț. Fiind atacat de acesta, Frodo își pune inelul și dispare, moment în care este teleportat, foarte aproape de ochiul de foc al lui Sauron. Când Frodo își scoate inelul, Aragorn este lângă el, fiind supus aceluiași gând de corupere, dar acesta trece testul pe care Boromir nu a reușit. Știind că tentația inelului va fi prea puternică pentru el sau pentru oricine altcineva din comunitate, Frodo decide să-i părăsească și să meargă singur spre Mordor. Între timp, ceilalți membri ai comunității sunt atacați de Uruk-hai, cărora Saruman le-a ordonat să vâneze comunitatea și să ia inelul. Merry și Pippin, realizând și ei că Frodo pleacă, distrag atenția orcilor, permițându-i lui Frodo să scape. Dar în timp ce Boromir se grăbește să-i ajute pe cei doi hobiți, este rănit mortal de comandantul Uruk-hai, Lurtz. Dar înainte ca orcul să-l poată ucide pe Boromir, Aragorn sosește și îl decapitează după o luptă brutală. Boromir spune că a dezamăgit grupul deoarece a vrut să smulgă inelul de la Frodo, dar Aragorn îi spune lui Boromir că a luptat cu vitejie. Boromir îi jură credință lui Aragorn, regele său de drept, în timp ce moare. Întors la râu, Frodo regretă că are inelul, dar își amintește cuvintele lui Gandalf despre destinul său. Apoi pleacă cu o barcă, când Sam apare și noată după el, insistând că i-a promis lui Gandalf că va avea grijă de Frodo. Nevoit să-l salveze, acesta acceptă compania lui Sam și împreună își continuă călătoria spre Mordor, lucru ce marchează finalul primei părți, Frăția Inelului. Dacă ți-a plăcut acest episod, nu uita să lași un like și un subscribe. Eu am fost Sorin și ne auzim data viitoare cu următorul episod retrospectiv.